Am fost de curând, acum câteva zile, la un bun prieten al meu, la o pepinieră, să-l ajut cu ceva. Și printre câțiva pomi pe care i-am primit cadou, am primit și această zmeură. Este un soi remontant, polca se numește, și fructifică până toamna târziu. Dar despre aceste detalii vom discuta pe parcursul materialului. În schimb, deși fetele mele sunt alergice la acest fruct, m-am gândit să le aduc totuși acasă, să nu le refuz și să le plantez, mai ales că am acest spațiu aici, în spatele meu, acest gard făcut de curând și prin plantarea lor nu va mai trebui să le fac șpalieri, putând să mă folosesc chiar de acest gard. Am spus de ce n-aș face acest lucru, să discut și cu dumneavoastră, să vă prezint tehnica de plantare, să discutăm puțin și despre cultura acestui arbust, cât este de rentabilă, dacă putem face bani din chestia asta, dar nu acesta este scopul. În schimb, distanța de plantare, normele metodologice, detalii tehnice, întreținere, fructificare și așa mai departe. Așa că, de ce să nu vă prezint și dumneavoastră și haideți să ne apucăm de treabă. Așa cum v-am spus, aici este locul de plantare, o să le plantez lângă acest gard pentru a mă folosi de el drept șpalier. Le voi planta foarte aproape și dacă voi avea nevoie, le voi susține de acesta. Am bine să râd pentru că pe lângă doamnele Polca, se pare că am primit și niște soi Hertage. Este destul de scump ăsta. Bine să râd. Da, este tot un soi remontant, produce tot anul, poate fi plantat tot anul și necesită îngrijire minimă. Este pretabil și pentru ghiveci acest soi. Chiar nu am știut că am și din acesta aici, dar oricum, haideți să ne apucăm de treabă. Și primul lucru pe care îl facem, așa cum am spus, este să ne uităm la cât de mare este rădăcina, deci cam adâncimea acesteia. Și dacă în cărțile de specialitate spune că trebuie să facem niște gropi foarte adânci, eu întotdeauna voi planta în funcție de adâncimea acestei rădăcini. Și după cum vedeți dumneavoastră, avem undeva la 12-13 cm turchină, pentru că rădăcina va veni împinsă. Deci nouă ne trebuie o gaură unde vom planta în jur la 15 cm. Hai să spunem 20 cu indulgență. Distanța de plantare. Atunci când discutăm despre zmeuri, în funcție de soi și de capacitatea acestuia de producție, distanța de plantare este cuprinsă în general între 20 de cm pe intensiv și o jumătate de metru. Eu o să aleg să plantez la 25 de centimetri acest soi și la o adâncime de 20-25 de centimetri. Aș putea să fac un șanț, dar cred că o să normez exact, o să fac semnele unde dau găurile și după aceea ne apucăm de săpat. Este foarte simplu ca dinainte să faceți lucrul acesta să vă stabiliți niște perimetre, că altfel ar trebui făcut un șanț foarte mare. Și o să încep undeva din această zonă și o să notez o distanță de 25 de centimetri, unde trag un semn. După aceea, iarăși 25 de centimetri. Și dacă măsor bine la cazma, 25. Aici unde am acest pom, o să-l ocolesc puțin, o să las o distanță cam de 30 de centimetri. Aceste soiuri în general sunt utile pentru că pot fi plantate și la umbră oarecum, dar nu o umbră foarte intensă. Și gata, am terminat. Acum mă iau de săpat. Nici nu știu câte fire am acolo. În cazul în care mai am nevoie, mă prelungesc și pe acel gard sau dacă nu, merg pe fața cealaltă aici, astfel încât să le pot planta pe toate. Acum ce rămâne de făcut este să mă iau de săpat. Las o distanță de maxim 20 de centimetri față de gard. Și acolo voi face prima groapă. Plantarea culturii de zmeuri este indicată a fi făcută în special toamnă, la jumătatea lunii octombrie. Atunci ar fi cel mai indicat ca noi să plantăm acest arbust. În schimb, dacă avem undeva o zonă cu geruri destul de mari, ar trebui să ținem cont să o plantăm primul.
dar de fapt și de drept putem să o plantăm tot timpul anului. Nu este foarte pretențioasă. Iar cea din soiurile de astăzi prezentate sunt foarte rezistente la ger. Nu au absolut nicio problemă cu gerul, ducând fără probleme până undeva la minus 25 de grade. Fără ca ele să înghețe. Singura condiție de bază este că atunci când le plantați, să nu faceți fasonări. Adică în momentul în care mergem și plantăm arbustul, în mod normal acesta se scurtează cam 80 de centimetri. Noi ar trebui să venim să facem o altă scurtare. În anul plantării nu facem nicio scurtare aici pentru că această parte se va usca, dar nu va permite ca aceasta să se usuce, să deshidrateze mult mai jos. Și de aceea, în momentul plantării o lăsăm așa cum este, urmând să venim anul viitor și să facem scurtări. Iar după cum observați aici, are ieșit culturi. Ea a drajona, a da altele de ea și va face ca o tufă. Iar producția pe acea tufă, la aceste soiuri, poate să fie undeva chiar și de 2 kg pe tufă. De aceea, cultura zmeurului este o cultură foarte profitabilă, dacă aș putea spune. Iar cei care vor să își înnobileze grădina cu așa ceva și au un teren mai mare, o pot face mult mai bine reprezentând această cultură și o sursă de venit pe care o pot avea. Problema de fond care o au aceste culturi de zmeuri, de coacăz, de căpșuni, este că sunt niște fructe alergenice. Provoacă alergii. Unii oameni nu tolerează aceste fructe. Cazul și fiicilor mele care sunt alergice la zmeură. Dar așa cum v-am spus, o plantăm, mâncăm noi, vedem cum facem și astfel putem să mai filmăm și materiale pentru dumneavoastră. Gata, am terminat. Dacă ar fi să discutăm despre zonele geografice în care se pretează foarte bine cultura de zmeuri, am putea spune că aceasta merge foarte bine în zona dealurilor joase, până pe la 500 de metri altitudine, în special cele cu expoziție vestică, estică sau sudică, niciodată nordică. Dar asta nu înseamnă că nu pot supraviețui și mai sus și nu aveți o cultură bună chiar și pe o altitudine mai mare. Diferența este că acest arbust, plantat în câmp, are nevoie de foarte multă apă, iar soarele puternic îi poate crea anumite arsuri. Din punct de vedere pedologic, zmeurul acceptă și tolerează foarte bine un sol cu un pH ușor acid, adică valoarea pH-ului trebuie să fie undeva la 5, 5,5, 6, maxim 6,5. Dacă la valoarea de 7 avem un sol neutru, acesta trebuie să se situeze în partea de jos. În cazul în care aveți un sol care are un pH mai ridicat, căutați pe cât posibil să găsiți niște andosol sau să faceți o corecție a pH-ului solului, dar niciun caz cu oțet. Pe solurile argiloase nu merge foarte bine, deoarece acestea au o capacitate mare de reținere a apei și afectează, sufocă oarecum rădăcina. În schimb, zmeura preferă locurile oarecum umbroase, dar preferă solurile mai reavene, mai aerisite, mai permeabile, în schimbul celor grele, cum sunt cele argiloase și cele lotoase. Dar și acolo puteți să veniți cu amendamente. Așa cum v-am spus, eu am un amendament, am acel andosol pe care îl folosesc în diferitele culturi și o să merg să-l iau și să vă prezint și când o să pun aici. În schimb, dacă aveți soluri lotoase sau soluri argiloase, nu faceți prostia să adăugați nisip, pentru că veți avea cărămidă, veți face cărămidă, și nici paie, cum mai prezintă alții, pentru că veți avea chirpici, acele cărămizi din pământ pe care să se construiau înainte. Deci la solurile argiloase sau solurile lotoase nu băgați amendamente decât calcarice. În schimb, zmeul nu preferă amendamentul calcaric. Dumneavoastră trebuie să veniți cu un nisip acid, ușor, mare, de dimensiuni mari, și la care să adăugați acest andosol, iar cultura va fi minunată. Iar acum, haideți să trecem efectiv la partea de plantare. Iar plantarea acestora se face relativ ușor. Nu se mai fasonează aceste rădăcini, adică nu se mai scurtează, nu se mai umblă la ele. Bine, puteți face asta, dar asta doar în cazul în care considerați că planta nu este conformă. Luați eticheta de pe ea și nu o mai lăsați pe turtină, după care luați efectiv arbustul, îl puneți în pământ cu rădăcinile răsfirate, după care nu mai faceți nimic altceva decât să adăugați
pământ peste ea. Odată ce a început să se susțină, da? Îl ghidați cât de cât drept, nu este foarte important să fie neapărat foarte drept. Și după aceea adăugați pământ pentru susținere. Așa procedați pe fiecare groapă în parte. Bine, puteți face și un șaz, nu e problemă. După care veniți și astupați cu restul de pământ și bătătoriți ușor. Aici e polca. Avem iar un heritage. Și așa procedați pe fiecare groapă în parte. Iar acum, tot ceea ce mai trebuie să facem va fi să dăm acest pământ cu lopata la turtina lor și după aceea să bătătorim puțin. Exact cum fac și eu aici. Așa. Acolo unde este nevoie, mai mărunțim pământul, după aceea venim și ținem drajonul într-o poziție dreaptă și bătătorim puțin. Poate vă întrebați unii dintre voi ce înseamnă acela un soi remontat. Ei bine, aceste soiuri au capacitatea de a produce flori pe tot parcursul sezonului vegetativ sau pe tot parcursul anului. În cazul nostru, în zona noastră climatică, acestea vor produce undeva de la jumătatea lunii iunie, poate chiar și mai devreme, până în luna octombrie. Adică ea va termina un ciclu de fructificare, după care va înflori din nou, după care va produce din nou. Putem discuta despre aceste soiuri și în cazul căpșunului, dar și în cazul altor soiuri. Și de aceea, atunci când aveți un spațiu mic, așa cum am pățit și eu cu retrocederea de teren și nu mai am un spațiu foarte mare, trebuie să găsiți tot felul de soluții în care să puteți avea aproape tot ce vă doriți, dar în spații cât mai restrânse. Iar în această zonă, între acești pomi unde ține cât de cât umbră, dar am și soarele necesar, altă cultură mai bună decât cea a zmeurului sau cea a căpșunului sau cea a coacăzului, nu puteam să am. Și de aceea am ales să fac această cultură, mai ales că pot să vă arăt și dumneavoastră despre ce este vorba. Mare atenție, imediat după plantare, dacă pământul este reavăn, dacă este umed, nu udați. Mai ales dacă urmează zile de îngheț. În special, primăvara este bine să plantați acest zmeur după perioada de 10-15 martie. Eu am făcut-o mai devreme, în speranța că nu o să fie nicio problemă și din punctul meu de vedere chiar nu va fi. O să o ieși de la bârloc, asta înseamnă că nu vom mai avea înghețuri mari. Mai am câteva de plantat, după care vă arăt tot ce s-a întâmplat. Haideți să vă arăt și o tehnică de plantare rapidă, care se mai folosește în general acolo unde trebuie să plantăm foarte mult. Și asta constă în a lua drajonul, a lua cazmaua, a poziționa-o în zona în care vreți să faceți această groapă, o înfigeți
la aproape de 30 de centimetri. După aceea apăsați pe ea. Uite acolo s-a săltat pământul. Prindeți cu putere, împingeți, o ridicați, luați tolonul de rajonul, îl băgați aici, după care trageți în această parte și pământul îl luați imediat lângă. Asta se folosește în general la plantarea pomilor, arbuștilor, la păduri. Dar, în general, merge și la zmeuri, merge și la coacăs și la alte părți de arbust. Și cam asta a fost, dragilor. Deci, ne-am înțeles. Atunci când discutăm despre cultura zmeurului, vom căuta pe cât posibil să folosim soiuri remontante. Adică acele soiuri care produc pe tot ciclul lor vegetativ. Vom planta acest zmeuri în special în zonele dealuroase, dealuri joase sau dealuri înalte. Expoziții sudice, cele mai bune, după care urmează vestice, după care urmează estice. Solul argilos, solul lutos, trebuie să aveți strat de piatră grosieră în el. Preferă foarte bine solurile ușor acide, adică cele cu un pH cuprins între 5 și 6,5. Ca arbust este iubitor de lumină, dar totodată să aibă o tentă de umbră, o tentă mai de pădure, dacă aș putea să spun așa. Producția poate duce până la 1-2 kg pe tufă, pe tot parcursul anului, iar rentabilitatea ei este foarte mare. Ca boli, la zmeuri, cea mai periculoasă, putregaiul, cenușiu. În rest, nu găsim alte boli, deși acestea mai pot fi atacate de afide, de acarie și așa mai departe, dar nu este o problemă. Ca tehnici de îngrijire nu necesită foarte mari tehnici de îngrijire. Ca amendamente, singurul amendament și singurul element de care are neapărat nevoie este azotul. Acesta fiind indispensabil în cultura zmeurului și de acesta are cea mai multă nevoie. Nu tolerează zonele calcaroase, zonele care au un pH ridicat și care au un conținutul solului calcar, fie el rulat, fie el nerulat. În general, producția este una bună. După perioada de plantare, care cea mai bună perioadă ar fi toamna, la jumătatea lunii octombrie, dacă nu primăvara, după data de 10 martie, nu vom veni să secționăm, să mai micșorăm acești butași de zmeuri, pentru că acest lucru va duce la uscarea mai profundă a acestora. Nu vom uda după plantare decât dacă suntem 100% siguri că atât pe timpul nopții cât și pe timpul zilei, cel puțin 4-5 zile, nu avem temperaturi mai mici de minus 1-2 grade. Și cam aceasta este cultura zmeurului. Acum urmează să ne ajute Dumnezeu să crească și să mâncăm fructe de ea. Bine, nu și fetele mele, pentru că ele sunt alergice. Iar până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!